Pe Iisus l-ai întrebat, omul de câte ori poate fi iertat. Petru a spus de 7 ori, dar tu ești învățător. Domnul meu, de câte ori să pot să iert? 7 ori câte 70 de ori câte 70 de ori m-a spus Iisus. Cu toții iertați, de aceea sunteți frați, că trăim pe acest pământ să vă iertați. 7 ori câte 70 de ori câte 70 de ori m-a spus Iisus. Cu toții iertați, de aceea sunteți frați, că trăim pe acest pământ să vă iertați. Atunci lui Petru Domnul a răspuns, să ieți până 7 ori nu este de ajuns. Dacă vrei să trăiești, moșteniri să primești, roagă-te lui Dumnezeu să poți să ieși. 7 ori câte 70 de ori câte 70 de ori m-a spus Iisus. Cu toții iertați, de aceea sunteți frați, că trăim pe acest pământ să vă iertați. 7 ori câte 70 de ori câte 70 de ori m-a spus Iisus. Cu toții iertați, de aceea sunteți frați, că trăim pe acest pământ să vă iertați. Domnul meu, de câte ori să pot să iert pe vrăjmașii mei ca să iubesc, doresc ca să pot să iert și cu tine să trăiesc. Domnul meu, de câte ori să pot să iert? 7 ori câte 70 de ori câte 70 de ori m-a spus Iisus. Cu toții iertați, de aceea sunteți frați, că trăim pe acest pământ să vă iertați. 7 ori câte 70 de ori câte 70 de ori m-a spus Iisus. Cu toții iertați, de aceea sunteți frați, că trăim pe acest pământ să vă iertați.